Picioarele jos din pavră. Hello, hello. Da, la crine. Mă ține la spate, parcă mă junghie ceva deasupra. Păi de Crăciun nu înjunghe, doamnă, nu acum. Ok, bă, salut! Mai stau puțin să intre câteva persoane. Am aici o doamnă minunată de la Rupe. În Germania unde stați? München. München. Ich grüße euch alle. Sehr herzlich. Und ich bin froh, dass ich beim Herr Doktor bin. Ich bin kein Doktor. Okay, beim Physio. Physio. Entschuldigung. Ok. Cât avem? 50-60. Bun. Doamna, probleme lombare. Eu am făcut câteva teste cu ea. Nu o să le mai repet pe video. Vă taie lacrimile. Da. O doare foarte tare. Este blocată și pe zona lombară, dar inclusiv articulația iliosacrală. Da? Și drept dovadă îi dă durere. Hello, hello. I have a special case, I can say. A lady with lower back problem. I've do before some muscle tests, and she has a block in the lumbar spine and in on the iliosacral joint. Yeah, these blocks give a lot of pain, and yeah. Ok. Bun, haideți că vă mai arăt 2-3 teste care mi-au ieșit mie pozitive. Bun, puneți-vă pe spate. Așa. Ușurel cu pianul pe scări. Păi v-ați aruncat așa pe spate? Stop. Bun, deci. Acum. Mă ridic pe coate. Mă ține la spate. Acum așa? Deodată? În junghie? Da. Ok. Vă puneți pe coate ca la plajă, cum se poate. Așa. Așa. Și de aici o să împingem brațul, să te ridici în fund, da? Când spun eu, acum, așa, ne împingem și vin sus, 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 sus. Bun. Iarăși pe coate. E greu, da? Ok, lasă-l jos. Degetul spre tine. Ok, și celălalt? Da, ăsta nu prea merge. Ok? E o problemă pe L5S1. Da. Aici. Trage la piciorul spre tine. Mișcă asta. Stai așa? Trage. La piciorul cu totul. Merge greu. Aici. Tragem. Aici merge mai bine. Ok. Cum ești? Te țin în spatele, da? Hai să dăm drumul la spate ca să te lasă puțin, da? Întoarce-te spre mine. O să sar direct în problemă. Bun. Un număr de telefon, aveți pe pagină totul, dați pe pagină. Bun, stăm așa, da? Așa. Mai spre mine, las că mult eu de acum. Au. Au, au. Lasă-mă, nu mai mișca, eu te pun breac. Lasă-mă, trage în piel, dăm afară. Very good. Ușor, respiră. Ne întoarcem pe partea cealaltă. Ușor. Ușor acum o să se relaxeze muscular. Respiră, respiră. Cum ești? Acum, lasă-mi spre mine. Lasă-mă așa, că nu. Așa. Hai să stai.
Ușor pe spate și te mai întorci în față cealaltă. Oh! Ușor, ușor, ușor. Așa. Ușor. Așa. Și mă întorc în fața cealaltă. Ce fac? Mă întorc iar spre mine. Dar de ce nu m-am blocat acum aici? Păi, să nu fac altă. Stop. Ah. Vreau să mă aleg, că mișc eu. Stai așa. E foarte inflamat. Ce? Trage? Da, trage. Și de afară. Să de aici. O să mă aleg? Bun. Ușor, pe spate. Păi de la durere. Stai așa întâi, până picioare. Amândouă, până la piciorul meu. Și ce? Sus. Așa. Acum mă doare în partea asta, nu mai doare unde m-am vrut. Ce mai este? Bine, doar că Ai durere. aici. Nu unde m-a durut. Acum s-a mutat. Sau unde? La fel de tare te doare. Nu. Și Așa creează durere. Da. E mai bine cu rău. Da. Asta, da? Oh, mă ține aici. Te țin. Trage degetul. Ok. Trage degetul. Trage. Ok. Nu merge. Bun. Mai dă-te o dată în față, eh? Stop, stop, stop. Oh, uite aici, s-a mutat. Acolo, acolo. Aici, nu? Ca să mă vezi? Acolo, acolo. Aici. Aici. Stop, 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 stop. Aici, da? Aici, ia, ia, ia. Lautare și trăgeam bien. La afară. Gata. Pe spate ușor. Mai bine? Deci amățesc. De la durere. E mai bine? Mai bine, nu? Întinde picioarele. Ia trage acum de deget. Trage. Trage de deget. Hai că începe deja. Așa. Lucrăm aici. Trage. Ok. Și iarăși. Așa. Iarăși. Hai că începe să răspund. Și ăsta? Ok. Încă o dată ăsta. Bun. Asta mai avem. Care în piel. La afară. Bun, mișcăm puțin la piciorul, sus jos. Cu la piciorul. Merge degetul acum? Da. Merge, nu? Ia, trage numai degetul. Așa, deja a ieșit tărie în el. Vezi? Deja începe să lucreze nervul. Ha? Cum e spatele? Nu știu. Ia îndoaie genunchii. Așa, ridicăm fundul. Ușor, ușor. Nu, fundul.
Așa, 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 așa. Ok, jos și iar sus. Mai bine? Da. Ok. E bine, nu? Stai un pic așa și după aceea să lucrezi pe cervical și pe ăsta, bine? Ok. Bună dimineața! Nu știu cine mi-a scris aici. Mandel, Birmingham. Să nu mai mănânce mult dacă vrea să trăiască. Eu să nu mai mănânc mult. Nu știu cine. Așa. VioIV. Nu se aplică, doar că toți pacienții au aceleași articulații. Ok. Bun. Deci, mă repet, numărul de telefon este pe pagină. Dacă dați un click pe pagina mea, găsiți datele. Ok, văd aici un comentariu, Cătălin, Silvia, la Viena. La Viena vin după Paște, asta e sfârșitul lui aprilie. Bun, hai să vedem, doamna. Cum sunteți? Bine. Cum e spatele? Mai înjunghi acum? Nu. Nu mai înjunghi. Ok. Să încep, da? Hai să fac jos. Trag și la afară. Asta? Cum ești? Te întorci pe o parte, ușor. Înjunghe? Nu înjunghe. Picioarele jos din pat, ușor. Încordezi abdomenul și te ridici în fund. Așa. Bun. Ce să mai întâmplă? Păi da, că e drum la cred. Dar jărim, nu? Da. Deschid un pic? Nu. Stai să încep. Da? Facem în piept. Și mă afară. Stai în piept. Și mă afară. Cum ești cu amicale? Asta e bine. Acum are? Ți-ai mai revenit? Da, am probleme acolo. Ce probleme? Am Ce mă fac? fost la spital, dar nu sunt la să mă văd. Și ce zic doctorul? Am făcut o emergență, da. Stai că stai mai des și mai de la... De la? Nu știu. Să-ți deblochezi și copul? Nu? Copul să-l deblochezi. Asta nu? Cum e mai bun? Mare, da, da. Cum ești? Cum e Valențian? Mai bine. Mai bine? Da? Dar aș vrea să fac la pulne. Da? Fă ce vrei. Ușor, ne punem iară pe spate. Cum a fost acum? Bine. Da? Dar nu te arunci ca în piscină. Nu mai Ok? are. Frumos pe parte. Pe parte? Nu, zic când te culci, te pui ușor pe parte, da? Și după aia ușor mă întorc.
Stop. O să știi că ai ce. Hai un pic. Stai că mai am ce treabă. Îngine piciorul. E inflamat, știi? Trage aer în piept, ia mâna de la afară. De la afară. Trage aer în piept. De la afară. Capul sus. Jos, în doi genunchi, fundul sus. Am luat aer. Fundul sus. Ușor. Nu? În doi genunchi. Mai. Fundul sus. Jos. Bun, și din picioarele. Mâine pe burtă. Mai simplu. O să spun niște ventuse și niște tehnici, da? Mâine pe burtă. Și la spate mâna. Stai mare, da? Stai mare ca să poți să lucrezi la bază. Tragi mai în piept. Lasă de afară. Încă dacă lasă afară, că simți siguranță, da? Trage. Afară. Ăsta pe aici. Pe acolo. Și stăm acum relaxat, da? Acum, dar nu avem aer. Ce zicem? Gata, boss, te închid. Degetul inelar de la mâna stângă. De la verighet. De ce mă întreb? Nu știu. E greu să... Dacă ți se blochează așa, ca Spider-Man, înseamnă că aici e problema. Acolo este o articulație și încalec ligamentul. Bun. Îți mulțumesc, mă Ionuț. Cum e, mă, Ionuț? Mă Ionuț, e bine. E mai bine, nu? Ok, dar o să facem, acum nu înseamnă că a dispărut totul prin magie, da? Eu o să spun niște ventuze, o să spun după aia 2 tape-uri, ca să te țină, da? Te întorci pe burtă? Da. A fost mai bine? Da. Mai bine, da? Nu m-am mai înjunghiat. Pune-o la față. Așa. Statul capul. Yes, of course. Te deranjează dacă fac așa în direct? Nu va. Așa mă văd toți prietenii din Germania pe care îi Dar salut. nu sta așa în poziția asta, că mă contractez ăsta. Lasă capul jos și îi salutăm după aia. Așa. Și acolo de ce mi se umflă mai mereu? Because Because e inflamat. Cum e, Lore? nu mai simt durerea care am avut-o. Because e la locul lui tot acum. Ok, vă mulțumesc foarte mult. Sunt niște felicitări pe aici. În Spania. Nu ajung. Uite, nu prea ajung prin România.
Bun, o să las să meargă. Vreau să sunt pe ventuze. Vă aștept, da. Cum e, Loredana? Bine. Da? Simți acolo? Cum lucrează? Asta e relaxantă, da? Simt că mișcă ceva, nu știu. Bun, te las așa, da? Da. Cum e, Loredana? Bine. Să mai las 2-3 minute, da? Da. O mai duci pe aici pe pagină. Ok, dar nu e foarte palpitant în momentul ăsta video, pentru că trebuie să stea cu ventuzele. Din bătrân se punea cu foc și scotea răceala și romantism. Arde. Da. De ce arde? Se încălzește, da. Domnul Mandel, dacă mai înscrii, eu nu știu acum ce ai scris, dar un coment l-am șters, dacă le mai scrii, o să-ți dau bloc pe pagină, pe cuvânt, pentru că asta nu e o pagină de miștocăreană. La ce comentează? Nu știu, a răspuns la o doamnă, dar nu știu ce. Dar... Bun. Sunt foarte multe mesaje și eu nu pot să le răspund. Colega mea e pe telefon, pe toate cele. Îmi cer mii de scuze. Te rog, citește mesajele. Asta încercam să spun. Mi-e foarte greu. Acum cred că au intrat 40 de mesaje. N-am când să le citesc. Am pe cineva care se ocupă de asta, doar că e și cu telefonul și cu mesajele, cu WhatsApp-ul și cu toate. Ok. Bun, hai să vedem un pic. Bun, e un pic lipsă de energie aici. Poate mai găsiți pe cineva în Germania să pună ventuze. Bine? Da. Nu mi-am pus niciodată. Așa, pișcă. Pișcă, pișcă. Să prindem un pic de culoare. Da. Da, uite, așa se vede în cazul dânsei. Very nice. Aici un pic o să prindă culoare. Asta, astea nu prea, astea două. Și ce însemnează acolo? Ce? Păi de obicei când sunt foarte colorate, e bine că scoate, practic este
sângele din papilare care nu mai circulă. Și atunci îl punem în mișcare, sub formă de gonotaie. Așa. Bun, ne întoarcem ușor pe parte. Dreapta sau stânga? Pe care vreți. Spre cameră, spre geam. Stai să mi se vadă bustihanul. Nu mai trebuie. Hai, ușor, ușor, ușor. Vai, dar ce... Picioare jos. Picioare jos. Și ușor mă ridic. Cum e? Mă simt ca nouă. Ok, realistă. Stai că am amețit. Păi când v-ați ridicat. Mai realistă. Cum se simte? Mai ușor? Da. Da? Mă arde ceva. Arde? Ok. Uite, și lumina e bună. E căldură, nu? În spate. Da. Da, e perfect, pentru că prin terapia asta noi activăm și câmpul energetic, da? Prin vibrația asta ce o punem, și mecanic se repoziționează articulația. Ok. Deci, deci veniți cu încredere. o plătesc. Sunt foarte sinceră. Ok. Bun. Mulțumesc că... Vezi, uite, asta e muncă, să citești, să răspunzi, să... Nu știu. Și sunt foarte multe mesaje, acum cred că la... Sunt 3000 de mesaje, glumesc, sunt sigur 40-50 de mesaje. I don't know. Aoleu, nu-s câte mesaje și niciun răspuns. Asta zic eu, când ajung seara la 10 acasă, nu mai pot să citesc mesaje. La Stuttgart când ajungeți? Eu am vorbit cu Gerardo, cu colegul meu, vom organiza pentru mai, încă nu este sigur 100%. Loredana, faci programare? Da! Dar nu... În august. Dar nu am programul făcut în august. Nu știu, în august. Dar nu e nimic, o treceți în caiet și... Da. Și de-aia zic, în mai vom fi în Germania. El îmi spunea de Frankfurt sau Berlin. La Frankfurt nu am mai fost. Nu știu unde... Ok. Mulțumesc mult. Vă pup și... Uite, vă pupă Loredana. Și veniți cu încredere că vă fac ce bine. Am asistentă, doar că și ea este supra-solicitată. Ok, mulțumesc frumos, m-am plat, eu mă așteaptă lopățica, trebuie să dau din ea. Mersi mult! Vă pup! Pa, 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 pa!